Suntem foarte entuziasmați, da? Ne simțim excelent. Am mers ieri foarte mult. Am foarte mult, 28 de kilometri. 28 de kilometri și am... Practic, nu știu, mie mi se pare că e cumva Wow. anti legilor fizicii. Sunt niște console incredibile. E pură magie, e pură... N-am cuvinte, n-am suficiente cuvinte să descriu cât de încântați și cât de șocați în același timp și cât de minunați suntem de ce e aici. E un perfecționism al gândirii practice și în scopul cetățeanului, un perfecționism dus la extrem. Dus la extrem de-a dreptul, dus la extrem pentru că totul e gândit, frate, la limită, la centimă. Extremele nu fac bine, orice ar fi, oricât de... Nici măcar perfecționismul dus la extrem nu face bine. De fapt, asta înseamnă un șoc cultural până la urmă. Noi acum suntem șocați că trebuie să ne ferim de bicicletă. În București, probabil dacă vin ei sau alții, au un șoc cultural că n-au pe unde să parcheze, n-au pe unde să traverseze. Hei, salutare prieteni metaversați, ziua 2, dar de fapt ziua 1. Suntem în Amsterdam, ziua 1 în Amsterdam. Aseară, după cum spuneam, ne-am cazat și suntem chiar în cartierul unde ne-am cazat, cartierul Osdorp, care este în zona de vest a orașului. Chiar ăla este hotelul nostru, se cheamă West Inn, New West Inn. E un hotel rustic, așa, nu e cine știe ce. E un hotel un mod frumos bătrânesc, da, un rustic. Pentru că prețurile aici sunt foarte, foarte mari în Amsterdam, dar zona asta este o zonă relativ nouă din punct de vedere al amenajării. A fost amenajată de curând, reorganizată, replanificată, reurbanizată și suntem pe drum chiar spre un obiectiv. Am început ziua în forță. Mergem spre acea clădire din față, clădirea aceea, care, ia uite și aici ce căsuțe frumoase, despre care o să vă spunem câteva cuvinte și informații foarte relevante, pentru că e un proiect de-a dreptul impresionant. Și până una alta, cum ne simțim, cum suntem? De că mă uitam la... Cum ne simțim, cum suntem, repet? Suntem foarte entuziasmați, da? Ne simțim excelent. Am mers ieri foarte mult. Am foarte mult, 28 de kilometri. 28 de kilometri și am fost cam... abătuți. Da, cam terminați, n-am putut să ieșim mai devreme din casă, dar măcar ne-am odihnit și acum suntem astăzi cu forțe proaspete. Nu vom mai merge perpedes. Am luat niște abonamente pe care... vom merge și perpedes, că nu e ca și că... Am luat niște abonamente pentru mijloace de transport în comun, chiar de la recepția hotelului, pentru 72 de ore, deci pentru 3 zile, chiar fix cât vom sta noi aici. 21 de euro, 50 de persoană, ai acces la toate tramvaiele, toate liniile de transport, inclusiv metrou, inclusiv vaporașe, inclusiv tot, 72 de ore, 21 de euro, deci undeva la 100 de lei, 100 și ceva de lei de persoană. Eu zic că e bine, adică e chiar un preț decent. Da. Și o să ne plimbăm cu aceste mijloace de transport, o să vedem mai ales că avem împrăștiate chestii prin tot orașul și ar fi destul de greu să ajungem la toate doar pe jos, având în vedere că până la primul, nu ăsta e primul punct. Asta e primul punct. Până la următorul punct ar fi de mers vreo oră și ceva și am fi cumva în marginea zonei noastre de... Corect. Și, da. Uite, deja ne-am apropiat. Hai să vedem despre el. Acest proiect foarte interesant se cheamă Vozoco. Este un proiect care are ca motivație, dezvoltarea lui a avut ca motivație faptul că densitatea din oraș este în continuă creștere. Populația de aici și din Olanda, dar și din Amsterdam este în continuă creștere, astfel că s-a creat o nevoie inerentă de locuințe, oferind tinerilor arhitecți olandezi, precum cei de la MVRDV, oportunitatea de a proiecta și construi proiecte mari pe teritoriul lor continental. Vozoco este un prim exemplu de nevoie specifică de locuințe în țară, oferind răspunsuri la nevoile timpului lor.
Apartamentele sunt pentru persoane în vârstă, undeva la 100 de unități aici au fost construite. Soluția găsită în această clădire este crucială pentru interesul firmei de a fi imaginativă, dar în același timp practică. După cum vedeți, sunt niște console uriașe de-a dreptul aici. Ce vedem, adică e practic, nu știu, mie mi se pare că e cumva anti legilor fizicii. Sunt niște console incredibile. Ce a dus de fapt la construcția acestor console, la soluția asta, este faptul că ei aici au niște legi foarte bine, niște reglementări foarte bine puse la punct din punct de vedere al respectării luminozității spațiilor și au trebuit să ia decizia asta de a crea consolele astea uriașe, aici astea sunt uriașe de dreptul. Cu toate că a dus evident la creșterea costului proiectului, pentru că aceste soluții implică niște costuri mult mai mari și atunci au trebuit să facă o optimizare de costuri, au trebuit să cumva să mai reducă costuri din alte zone ale proiectului. Într-un final au reușit să țină prețul să țină prețul într-un range bun, într-un interval bun, astfel că au ajuns să finalizeze cu succes acest proiect. Într-adevăr, este incredibil. Doamne! Vă spuneam de problemele astea cu densificarea orașului și a Olandei. Orașul are în zona asta a orașului, efectiv, 933.000 de locuitori, pe când în zona urbană ajunge la 1.500.000, iar în zona metropolitană la 2.500.000, zona metropolitană Amsterdam. E într-adevăr o creștere mare a populației în ultima vreme și, după cum vă spuneam, de aseară, de când am văzut clădirile alea din zona, să zicem, de la aproape de exterior, din zona de centură aproape, se dezvoltă, e un oraș care se dezvoltă tehnologic, se dezvoltă, e un vârf, probabil un vârf în acest moment al Europei, acest oraș. Cred că e de mult timp, de fapt, un vârf și se cunoaște în absolut orice. De asta vorbeam cu Ana, că ne vine să filmăm absolut orice. Orice, uite. Uite și tu. Amenajat. Oamenii ăștia aici. Cât de frumos. Cât de frumos e amenajat totuși, cât de bine e gândit, de structurat. Uite, absolut totul. Asta e un parc, e o zonă liberă, e o zonă o peisagistică superbă, deci e ireal de-a dreptul, e ireal, adică nu concepem, efectiv nu concepeam că ar putea să existe atât de mult și e un Deși știam că e frumos și că va fi așa, cumva șocul a fost mare oricum, deși aveam așteptări ridicate. Exact. Da. E un perfecționism al gândirii practice și în scopul cetățeanului, un perfecționism dus la extrem. Dus la extrem de-a dreptul, dus la extrem, pentru că totul e gândit, frate, la limită, la centimă, la orice există. Sunt pistele astea, uite, și de biciclete și pentru pietoni, la pod ai la fel, și pistă pentru biciclete și pistă pentru pietoni separate, ca să nu intre bicicletele pe partea de pietoni cu de-astea cu baricadată, ca să nu poată cum se cheamă astea? Să nu poți să treci viteză, da. Să nu poți să treci. O din aia, un stopper. E incredibil, efectiv incredibil. Limitator de viteză. Limitator de viteză și vorbeam de alea, de baricadele alea, mă, de gardul ăla protector. Da, pe unde trebuie să treci așa. E limitator de viteză, să nu te apuci să treci cumva cu bicicleta, deși ai pistă. Da. Să treci pe partea pietonală doar pentru că e liber sau ceva și să prinzi viteză. Trebuie să veniți să vedeți acest oraș neapărat. Deci neapărat trebuie văzut acest oraș.
Uite, aseară am venit pe aici, asta era zona pe care am văzut-o seara, dar nu se vedea ce e. E splendid, e splendid. E incredibil. Trebuie să veniți să vedeți acest oraș și fiecare detaliu e incredibil, e foarte curat, e extraordinar de curat. E, Doamne, uite și tu, arhitectură la fiecare pas, uite și tu un bloc de locuințe. Uite și tu aici, consolă. Mă rog, impropriu spus consolă, dar în ideea de consolă. Uite și tu acolo, spațiul ăla liber. E pură magie, e pură, n-am cuvinte, n-am suficiente cuvinte să descriu cât de încântați și cât de șocați în același timp și cât de minunați suntem de ce e aici, de ce e aici. Nu, ce poți să mai zici? Nu pot. Nu poți să zici nimic, nu? Uite, jos aici o parcare, bine, aici și niște grafituri, ceva. Da, ca peste tot, în orice caz. Da, nu, e supra-omenesc. O să mai revenim cu... Și noi suntem în mărginime aici. Nu suntem chiar în mărginime. Mă rog, da, nu ești în... Exact. Că Stai să vezi când ajungem în că de fapt asta este și ideea. Nu poți să denumești ceva mărginime, pentru că peste tot, oriunde ai fi, e gândit astfel încât să nu ai impresia că ești la periferie sau că ai... Nu, da, e dar totul... dacă te uiți pe hartă, ești practic ca și pare cum că ești în inelul exterior al orașului. Așa, dacă te gândești la un București, spre exemplu, te gândești la un București că ești în zona militar. Păi acolo e haos, e nebunie. Adevărat? Adevărat. Comparativ cu orașul ăsta unde... uite și tu. Mai revenim pe parcurs cu informații și cu păreri și cu opinii și cu viziuni asupra ceea ce se întâmplă aici, dar e incredibil, e incredibil. Rămâneți cu noi. Și avem story time cu... Hai să mergem spre următorul obiectiv. Am călătorit și noi frumos, elegant, cu tramvaiul. Story time. Despre cum te urci în tramvai, cum validezi cardul și așa mai departe. Băi, aici e cu totul altceva, nu e ca la noi, în Românica. Trebuie să validezi cardul de fiecare dată, chiar dacă e abonament, chiar dacă e... nu contează. Trebuie să-l validezi și la intrare, dar și la ieșire. Ăsta a fost șocul nostru cultural. Băi, trebuie validat de fiecare dată și când intri și când ieși. Sunt niște turnicheți care nu te lasă să treci cum vrei tu. Mai mult de atât, când vrei să te urci sau să cobori din tramvai sau de... Momentan am călătorit doar cu tramvai. O să vedem și la troleu dacă e la fel. Ai turnicheți, nu te lasă să intri pe unde vrei, nu te lasă să cobori pe unde vrei. E o regulă. Totul este o regulă, totul este bine reglementat. Nu le scapă nimic. Și în felul ăsta probabil ei știu exact câți oameni călătoresc, cât timp călătoresc, pe ce rute călătoresc, dacă trebuie să suplimenteze traficul, numărul de mijloace de transport. Mai mult de atât, am observat altă chestie. Pe fiecare mijloc de transport scrie câte locuri sunt de stat jos, câte locuri sunt de stat în picioare. Probabil în momentul în care se atinge numărul de persoane, nici nu te mai lasă să intri. Că asta am pățit pe mijlocul de transport, pe autobuzul cu care am venit de la aeroport din Eindhoven, ne-am dus în centru. La un moment dat s-a închis autobuzul, n-au mai lăsat să intre oameni pentru că probabil atiseseră limita maximă. Și în felul ăsta se păstrează și confortul. Acum, pe tramvaiul ăsta n-a fost chiar atât de confortabil, se cam umpluse de lume. În orice caz, acum gândind un pic la rece după toată treaba asta și după șocul ăsta cultural, mi se pare că e un exces de zel, și cum să spun, întotdeauna când apare o chestie de asta de extremă, extremele nu fac bine, orice ar fi, oricât de... nici măcar perfecționismul dus la extrem nu face bine. Pentru că se pierde pe alte părți. Uite, și treaba asta cu bicicletele, că vorbim de biciclete. Da, domne, în Olanda, în Amsterdam, băi, se plimbă numai biciclete. Da, e ok, e bine, e sustenabil, e tot ce vreți voi, sănătos, toate avantajele. În schimb, dacă este în exces, păi nu prea face bine. Și uite, noi acum, tot plimbându-ne pe aici, pe străduțele astea și așa, constatăm că, băi, trebuie să fii super mega atent ca pieton
trebuie să fii super mega atent și ca biciclist, trebuie să fii super mega atent ca șofer, trebuie să fii extraordinar de mega super atent. Dar în principal ca pieton, trebuie să te uiți mereu în stânga, în dreapta și e foarte, deci, adică e la limită de, încă o dată, ăsta este impactul asupra noastră, noi nefiind obișnuiți cu genul ăsta de trafic, la fel și cu, ce spuneam, cu excesul ăsta de zel pe parte de bilete, de pontat abonamentele și atunci în timp poate te obișnuiești, cu siguranță te obișnuiești în timp, dar e un moment în care poate să depășește un pic o limită. Încă o dată, ăsta este ce simțim noi acum, cu timpul te poți obișnui cu siguranță, te adaptezi și lucrurile merg în regulă. De fapt asta înseamnă un șoc cultural până la urmă. Noi acum suntem șocați că trebuie să ne ferim de bicicletă. În București, probabil dacă vin ei sau alții, au un șoc cultural că n-au pe unde să parcheze, n-au pe unde să traverseze în siguranță, n-au pe unde să meargă măcar în siguranță. Asta e București, asta e România. Dacă te duci la fel în Turcia, ai un alt șoc cultural. Dacă te duci nu știu unde, în fiecare țară oferă anumite, dar cu timpul te adaptezi. Că ăștia suntem noi oamenii, ne adaptăm. Asta a fost așa, un punct de opinie care poate fi combătut, care poate fi un punct comun de vedere, dar este o viziune acum la cald a noastră. Ia uite, trebuie să mă feresc de toate pericolele din lume. Hai să vedem ce... Uite, cred că ăla e hotelul, auzi. Muzeul, nu? Ăla e hotelul? Hotelul. Muzeul. Probabil. Mergem la Van Gogh, cred că mergem. Da, eu știu cum arată din un alt unghi, deci poate suntem în... Ia uite, altă aripă. Au și o florărie frumoasă aici. Da, cred că... Uite, scrie... ce scrie? Stedel... Hai să vedem. Da, Hai să vedem. Ne întoarcem la voi în ce se întâmplă? Pe ce am apăsat?